Iisus credința, a zis slăbănogului: Fiule, păcatele-ți sunt iertate. Unii din cărturari care erau de față se gândeau în inimile lor: cum vorbește omul acesta astfel? Culește! Cine poate să ierte păcatele decât numai Dumnezeu? Îndată Iisus a cunoscut prin Duhul Său că ei gândeau astfel și le-a zis: pentru ce aveți astfel de gânduri în inimile voastre? Ce este mai lesne de a zice slăbănogului: păcatele sunt iertate? Sau scoală-te, ridică-ți patul și umblă? Dar ca să știți că Fiul omului are putere pe pământ ca să ierte păcatele. Ție îți poruncesc, a zis el slăbănogului: scoală-te, ridică-ți patul și du-te acasă. O, clipa când cerea iertare! Ce binecuvântat ai fost! Era o zi scăldată în soare și mii de raze salvatoare dădeau vieții mele rost. Purtam poveri și răni în suflet. Păcatul mă robise greu. N-am știut a cui e vina, dar când m-am conjurat lumina, văzui că vinovat sunt eu. Atunci mi-am cerut iertare cu lacrimi ca un păcătos și o ființă plină de îndurare, străpunsă în mâini și în picioare, s-a plecat spre mine jos. Mi-a dat în vorbe de iubire mesajul Tatălui de sus. În ochi avea mărgăritare când îmi vorbea despre iertare. În fața mea era Iisus. Nu pot să uit viața întreagă cum l-am privit uimit de drag. El, cu blândețea lui aleasă, mi-a spus să mă întorc acasă, căci Tatăl mă așteaptă în prag. Și m-am întors la Tine, Doamne, iar astăzi sunt un fiu salvat. Eu am gustat din fericirea ce lasă în suflete iubirea celor ce astăzi i-a iertat. Amin. Amin.